Bine v-am găsit, dragilor! Bine ai venit, Iuliana! Vă pricepeți la prețuri? Estimări, că nu trebuie să-mi dați prețul bun. Eu vin aici cu vești bune pentru voi, pentru că vreau să vă trimit undeva să vă răsfățați, să vă simțiți bine. Unde? La un salon cu specific tradițional asiatic. Ce frumos! Poziționat într-o zonă de lux pe calea dorobanților. Bine! Vrem să știm dacă putem să mergem toți. Doar două persoane vor putea merge la acest spa, să vedem cine se apropie cel mai mult de prețul cel bun. Dar să nu-l depășiți, da? Vreau să dau un tun ca oricare român. Vrei să dai un tun la? Prețul cel bun. Bine! Sunt sigură că vă uitați în fiecare zi de luni până vineri, la ora 18 pe Antena 1 se aprind toate televizoarele din casă. Bun, haideți să vă mai spun despre acest masaj. Veți avea un protocol de masaj care începe cu alegerea aromei de ulei de masaj. Fetele, fantastic, cred că sunt fericite să audă asta. Apoi continuă cu pregătirea pentru relaxare. Masajul scalpului și tratamentul facial cosmetic potentate, mișcările specifice de masaj, de lifting și rejuvenare vor completa experiența la finalul căreia vă veți bucura de un efect instant de luminozitate. Cine face masajul este foarte important pentru noi băieții. Vom începe jocul. Voi lua câte un răspuns alternativ. Fată băiat, fată băiat. Da. Ana? Cât crezi că este acest masaj pentru două persoane, atenție? 450. Bun. Marius? Eu spun 550. 550. Ia să vedem cine dă mai mult. Raluca? 550 ai dat, mă, tu pe toate astea? 600. Da, aș da mai mult. Bun. Băieți? Eu zic că 500. Ce puțin am dat noi, băieții. Alex, 500. Băieți, oricum sunt mai zgârciți. Maria? 700. Bun. Ionuț. 650. Mi-a luat prețul, că eu m-am gândit la 650. Hai, lasă, da, că mai sunt multe. Nici adică... mai mult n-aș da, sincer. 640. Eu v-am zis că e în dorobanți, e în... Acolo și aici Adelina? Este foarte scump. 800. 800, bun. Următorul băiat? 795. E scor strâns aici. Amalia? 900. Cel mai mare preț de până acum. Andrada? 950. Eu când v-am spus, fetele sunt mai dalnice decât băieții. Păi da, că nu dau ele. Ia zi un. Ha! Ia 801! Zi. Mamă! Bun. Un leu, 801 leu. Leu ăla las la intrare. Alina? 850. 850. Te-ai uitat la mine, mă, iei pe mine dacă câștigi. Seba? 1000 de lei. În sfârșit, un băiat darnic aici. E singura dată când o să-l iau pe Ion dacă câștig. Abia aștept. Îți dorești să te ia cu tine? Îmi doresc. Ela, vrei să te ducă Petrica la spa? Da, aș vrea. Atunci dă-ne prețul cel bun. Cam cât crezi că ar plăti el pentru masajul ăsta? Prea mult. Mă cunoaște bine, dar ce? 300. 150. 50 de lei. 751, poți să spui. 790. 790. Ioane, tu cam câți bani ai dat pentru... Să meargă doar ea singură? Să plătești tu și să meargă singură, da. E, păi n-ar face. 1500. 1500? Zgârcit. Ne-a spus că e zgârcit. Vreau să spun că o să spun o pilă. Poate iei locul Vârciu, că am auzit că ai făcut aici treabă bună și pe lângă asta m-am și uitat. Și cum ți s-a părut? Foarte bine. Mă simt direct crocodil. Și acum? Cine a câștigat? Eu. Acest voucher. O fi o fată, o fi un băiat. Să vă spun cine a câștigat? Toți ne-am dorit o astfel de relaxare. Răspunsul corect l-a dat? Adelina. Pentru că... prețul acestui pachet este de 800 de lei. Am pierdut toată experiența asta pentru un leu. Doamne, și pe dorobanți. Eu acum sunt curioasă să aflu cu cine vrei tu să mergi, Adelina. Îl aleg pe... Ionuț. Bravo, felicitări, Ionuț, te duci la spa! Senzațional!
Mulțumesc foarte mult. Te bucuri? Mă bucur foarte mult. Se vede, nu? Așa te bucuri tu? Ea. Dar tu te bucuri în interior, da, mai mult, da, vă dați seama, chiar am nevoie de o relaxare. Da, chiar da, înseamnă că ea a pus ochii pe tine. De când am venit aici numai la tine se uită. Eu nu zic nimic, dar... Nu, nu are ochelari. Te are în vizor. Adelina! Da? Trebuie să-ți dau premiul. Mulțumesc din suflet. Să vă bucurați de mulțumesc această experiență. Mi-a făcut plăcere să vă revăd. Și data viitoare poate vin aici și mă invitați la o nuntă. Iar pe voi cei de acasă vă aștept în fiecare zi de luni până vineri de la 18 pe Antena 1 la prețul cel bun. Baftă! Iuliana, o zi bună!